Pentru a câștiga recompensa pusă la bătaie astăzi, veți intra pe următorul traseu mixt, apă și sol. Din fața unui panou, fiecare sare în apă, după care pe o rampă la înălțime, din nou în apă, ies din apă și așteaptă o punte de plasă. Se deplasează către o punte îngustă. Vă spuneam că e o succesiune de intrări-ieșiri din apă. Îi așteaptă un tunel unde au 8 piese triunghiulare dispuse de o parte și de alta, care trebuie împinse cu mâna, de culoare roșie și albastră. După care intră într-un caroiaj hexagonal, ies din acest caroiaj pe țărm, la înălțime așteaptă câte 2 piese cilindrice pe care trebuie să le împingă. La proba de final trebuie să arunce și să fixeze câte un inel pe câte o tijă aflată în fața lor, 5 tije, 5 inele. Foarte importante reguli. În situația în care inelul nu se fixează final și ferm pe această tijă, concurentul trebuie să reia aruncările și de asemenea, dacă printr-o aruncare unul dintre inele cade la sol, concurentul din nou trebuie să reia aruncarea, scopul fiind ca cele 5 inele să fie fixate pe cele 5 tije la final. Echipa care acumulează prima 10 puncte este echipa care se bucură de integralitatea acestui kit de ustensile, așa cum spuneam, oferit de Vodafone. Dragi concurenți, astăzi, pentru prima dată în istoria voastră personală, veți intra pe traseu 5 băieți și 5 fete de la fiecare echipă. Aveți 1 minut să vă faceți strategia de luptă. (5-4) pentru faimoși. Pentru prima dată pe traseu Survivor, Andreea Tonciu pentru aceștia îi se opune Alexandra pentru războinici. 3, 2, 1... Ambele fete intră prima dată. Alexandra Duli pentru războinici, 5-4 pentru faimoși. Andreea Tonciu înnoată acolo, iese din apă, ies fetele în același timp. Și Alexandra și Andreea încurajate de pe margine de ambele echipe, pentru că intensitatea crește, cum altfel e 5-4 și am avut deja 3 egalități. Ultimul punct a fost luat de către războinici. Alexandra iese din apă acolo din a doua încercare. Înaintea este Andreea Tonciu, aleargă peste o plasă dispusă paralel cu apa acolo și intră în tunelul unde trebuie să împingă cu ambele brațe. O face Andreea prima, apoi Alexandra. Alunecat acolo, iată, merge mai departe. Andreea este cea care înainte Alexandrei forțează Alexandra și ajunge împreună, umăr la umăr este cu Andreea să intre, practic, l-au trecut acolo, iată, prin acest caroiaj. Este amândouă, un pas înainte Alexandra, să forțează acolo Andreea pentru a ajunge la înălțime. Trebuie să îndepărteze 2 piese cilindri hexagonale, au făcut-o ambele fete și ajung la proba de final. 2 pași în față, Andreea, pentru a-și face aruncările, însă primele inele sunt în mâinile Alexandrei. Respiră Alexandra, cumpărește prima aruncare, însă ratează, nu suficient de puternică. 2 inele aruncate, 2 ratează și Andreea. 5-4 pentru faimoși. Să vedem, își vor menține aceștia avantajul în lupta pentru prima recompensă a acestui sezon de Survivor sau reușesc războinicii o nouă fenomenală egalare. Andreea e cea care pune primul inel. Un prim inel depus, al doilea inel depus de Andreea. Depune acolo un inel și Alexandra trage cu coada ochiului. Alexandra să vadă aruncările Andreei. Recuperează fetele inele. E foarte important să nu lovească inelele deja poziționate, pentru că vor trebui aruncate și fixate. Din nou aruncă și ratează 2 aruncări ale Alexandrei. Schimbă aruncarea ca din oală, însă nu e suficient de puternic. Un al treilea inel depus de Andreea. Iată, are nevoie. Este inel depus regulamentar, mai are nevoie de încă 2. Andreea îi cade acolo un inel, pregătește noi aruncări, un al 4-lea inel depus de Andreea, în timp ce Alexandra respiră practic pentru a face noi aruncări. Andreea mai are nevoie de un singur inel, aruncă, bune aruncări ale Alexandrei și iată, se concretizează un al 2-lea inel depus acolo, mai are nevoie de 3. Alexandra, 3 inele depuse, cade inelul Andreei Tonciu, era cât pe aici să aducă punct pentru faimoși, mai are nevoie de un inel, iată, îl aruncă, îl fixează, aduce punct, primul punct al Andreei Tonciu în această ediție a Survivor. Este 6-4 pentru faimoși, punct adus de Andreea Tonciu.
Bea apă, Tonciule, bea apă. Hai, bea apă, respiră, bravo. Hai să bea. Bravo. Cine acum? Odinește că mai bagi una. 6-4, nu? Da. 6-4, Tonciu, 6-4. Doctor! N-are mă nimic, mă. Tăceți, mă, că să lasă-o dacă... Am picat. Ia, dă-i puțin apă. Ești bine. Ești bine. Ești bine. Lasă că e la tine adrenalina acum. M-am Să vadă julit. domn doctor să se uite. El n-are nimic, mă. Da, acum au alunecat acolo pe plasă. De la plasă. Au alunecat pe plasă. Concentrați-vă la sfârșit. Calm, hai. Bravo. Să plâng. Nu. Hai. Faci bani să plâng, nu plânge. Hai să recuperăm. N-am văzut nimic dreapta, nu m-am uitat deloc. Mai bine. Nici n-ai timp să te uiți și nici nu e bine să te uiți. Că te demoralizează dacă îl vezi pe ăla înainte. Sau pe aia. Și poți foarte bine. Azi ne facem căsuță. Da, frumos. E ok, bravo. Și dai și un braț și pune și aveți cărniță. Să vezi dacă nu facem mușculeț la foculeț. Da, recuperăm acum. Mamă, să vezi din țară acum. Să vezi din țară acum. Să vezi din țară acum. Misteria Tonciu la Survivor, care a pus puncte. Păi, îți dai seama că lumea mă știe pe mine nebună, dar nu mă știe pe mine. Bravo, rechinule! Ea nu e. Stai să le dăm nasul nas puțin. Sunt mici amândoi. Bravo, nebuna mea! Când stăm aici, e sora mea pe viață. Bravo. Bă, și cu ea, mă. O, nația mea de... Lasă că așa Așa ai învățat cum ești, vezi, ai văzut traseul, acum știi cum e. Mai bea un pic, următoare, o spargem. O sparg, scuze, nu aleg de foi. Deci, când ai terminat alea, nici măcar nu ajung la final. Elena. Blow out the candle, reach for the telephone. Cred că lecția cea mai importantă pe care trebuie să o învățăm este că un luptător știe să piardă și învață foarte mult dintr-o luptă pierdută, ca încă o dată acest lucru să nu se mai întâmple. Wrote you a letter, returned it to sender. Does your heart get big for you? And now you can't even call, no, we had it all. Gata jocul, gata tot, am venit, ne-am dat jos din barcă, în junglă. Mulțumesc, Doamne, că ne-ai adus în junglă. Când am ajuns pe insulă, locul ăsta mi s-a părut a fi un paradis. Do you wanna go to the dark side? Sincer, m-am bucurat foarte tare, pentru că eu mi-am imaginat că o să fie mai rău. Și anume, eu am crezut că o să fie pământ. Am așteptat foarte mult să ajungem pe insulă, iar atunci când am văzut pancarda cu insula războinicilor a fost ceva extra, nu se poate explica în cuvinte, pentru că vezi, aia e ca un simbol, nu știu, e ceva extraordinar, te furnică pielea, e ceva wow. Asta este casa noastră. Pentru următoarele zile, nu cred. Ia uite căsuța noastră! Căsuța noastră! Uibușor de nebunii, te așteaptă ca să vii! Când am ajuns aici, am început să mă lovească realitatea cu adevărat. Am văzut că avem o căbănuță aici, dar nu e acoperită. Trebuie să-i facem acoperiș. Și cam trebuie, că dacă plouă nu știu ce o să facem. Ce bine că am câștigat meciul, frate, trebuie să facem focul neapărat. Bă, da, chiar, da. Da. Bă, du-te, bă, fierstro. Hai să ne punem la treabă. Îți cocoș o să sparg cu tine. Adevărul e că n-am înțeles foarte bine chestia asta cu uneltele, cât de importante sunt, până când nu am ajuns pe insula noastră, să vedem de fapt cât de mult ne-au ajutat și fierăstrăul și chibritul mai ales, ca să facem focul și tot. Eu stau în patul ăsta de aici. Hai să vedem. Băi, am zis că stau la etaj.
Păi, Avem și companie. Hai să ne apucăm să facem. haide, la foc, hai să aranjăm pe aici, puțin întuneric. Haide, hai că se face întuneric apoi. Aici facem Hai să foc. facem. Da, hai să ne împărțim. Forget all the non-believers. I'm walking with the dream. Chiar când am ajuns pe insulă, am văzut că toată lumea a încercat să facă cât se poate de repede acoperiș, să ne ascundem. Nu, n-am nicio șansă cu mărășunea asta să aprind. Nu, ne trebuie, tot lemn ne trebuie, lemn uscat. N-am reușit, nu ne-am mobilizat suficient, n-am găsit lemnele potrivite la timp, a venit noaptea peste noi și ne-am dat seama că asta este noaptea, asta e noaptea de compromis. Jurnalul zilei. Am avut o noapte furtunoasă, dar superbă. Alături de mine o aveam pe Laura Giurcanu, care m-a încălzit toată noaptea aceasta, care a pornit călduroasă, a devenit extrem de friguroasă. A fost foarte frig, nu mă așteptam să fie atât de frig. Coroana este făcută de către Xonia, creație proprie. Și mai târziu îl vom folosi, bineînțeles, ca și inel, ca să ne pregătim pentru probe. Dar noi ce ne facem asta când n-am dormit? S-a trezit Dulceața! S-a trezit Dulceața! Alta care a dormit, Buștean. Nu? De ce s-a întâmplat atunci când ai dormit? Povestește-ne noaptea! Era frig. Frig. Asta? Hai să duce careva la mine în cârcă. Prima noapte, eu am dormit, să fiu cinstit. Doar că m-am așezat cu capul într-o parte și m-am trezit în partea opusă. Nu mă întrebați cum, deși bănuiesc eu, tot trăgând de pătura aia noaptea să mă învelesc, să nu fie frig, cred că m-am tot răsucit precum un pește în borcan. Ce interesant. Că nu putem să dormim toți până la ultimul. Ne-am trezit, avem treabă. Nu putem, dar nici așa la 6 dimineața, serios, că unii am făcut noapte albă. Mă rog, Sana, toți am făcut Nu mi s-a părut că toți. Mă rândesc că, de exemplu, ați fărăi non-stop. ce vrei să fac? Eu v-am scris că nu place cu doamne. Am fost gentleman și v-am zis, bă, pâine, acum ce să ne să încep pe Marius ca Sfurăi. Wow, ce gentleman. Și DJ ați Sfurăi, și voi dintre fete ați Sfurăi. Și fete, da, au fost fete care ați Sfurăi, dar nu știu care sau slăcet, nu știu care, așa mărunțel. Elena. Elena era? Până la urmă, hai că am trecut cu bine toată noaptea și hai să fim... A fost o fată. Bună dimineața! Exact. Bună dimineața! S-a trezit Dulceața! Să fim recunoscători că suntem în viață! În prima parte zilei au fost într-adevăr niște tensiuni fix din considerentul ăsta, că unii voiau să mai doarmă, soarele abia răsărise, adică abia se lumina, unii mai voiau să doarmă pentru că am avut o noapte dificilă, am dormit fără căldură, fără lumină, fără absolut nimic. Sforă e rău cu Igneană. Băi, dar suntem toți într-un colectiv, nu putem să tăcem, că Vrem să dormim, sincer. Păi n-ați dormit De niciunul. comunitate și de bun simț de respect față de ceilalți. Bineînțeles că m-am ales și eu și Elena cu cele mai multe reproșuri, că da, că voi ați Sfurăi și ați dormit și noi din cauza voastră n-am dormit. Da, nu cred că asta este cauza. Probabil contactul cu jungla pe foarte mulți i-a speriat, îi ținem în tensiune. A început. 10 minute eram cam toți treziți. Singurul lucru care puteam să-l face era să ne apucăm de construitul acoperișului. După ce vă activați, ar fi bine să vă activați. Adică după ce vă treziți, să vă activați. Strângeți-vă patul, păturile, tot hai în picioare, toată lumea la treabă. După ce vă treziți. Fiecare ritmul lui Cătălin, ia ușor așa că... Cu cine te ceri, o presiune pe noi și nu e ok. Cu cine te ceri, Roxano? Nu mă cer cu nimeni. Păi nu vorbeam eu. Calmează-te. Dar cine vorbea? Eu vorbeam. Nu vorbeam eu, calmează-te. Dar e valabilă și pentru Edi. Același lucru. E scurtă. Deci noi înțeles, vorbea Edi, nu eu. Suntem rupți. Cătălin se trezise și ne activase cumva pe toți, era hai, acum să facem, hai la treabă. Cel puțin mie mi s-a părut un pic o atitudine de lider, dar care încă
cel puțin nu a fost numit de nimeni. Decizia de a construi cabana, de fapt de a face pereți și acoperișul, a aparținut în totalitate lui Cerebel și mie. Asta și pentru că suntem oarecum mai bătrâni, mai cu experiență, dar și ceilalți imediat au pus mâna la muncă fără niciun fel de probleme. Chiar dacă unii trei s-au trezit oarecum un pic mai târziu. Cred că cu toții ne obișnuim cu faptul și cu gândul că suntem aici. Realizăm ușor, ușor, încet, pas cu pas, în ce ne-am băgat. Să-mi bag. Hai. Ia bagă și tu. Dă să bagă. Greuceanu. Nu, dar acolo e fierbinte. Unde? Acolo. Vezi că se arde ăla lemnul. Mai ia cu mâna. Să le iau cu mâna. Te prind. Când nu mai poți, îmi dai mie, fete, repede, fără pauză, știi? Facem cu schimbul. Ne-am apucat foarte devreme de treabă și fiecare a avut câte un rol, adică am încercat cu toții să facem câte ceva, să nu stăm degeaba, să simțim că lucrăm. Unii s-au dus după cocos, alții au încercat să facă focul pe care n-am reușit să-l facem încă, dar poate în această seară e cu noroc. Crengi, să mai punem crengi să acoperim. Să facem acoperișul. Hai că am luat pauză cam multă. Da. Să nu stăm toți în jurul focului și să fim operativi. Păi și eu ce să fac? Păi aici am nevoie de Cineva înalt. Păi cineva înalt sunt eu oricum sus. Bă, avem un cuib aici. Trebuie să dea cineva crengile la mână. Singura problemă a fost la început când toți și-au dat seama că de fapt tot ceea ce ne înconjoară și tot ceea ce trebuie să facem ține doar de noi, nu de altcineva. Adică nu mai este X să meargă să facă piața sau Y să vină să ne ajute să facem mâncare sau nu știu ce, sau să ne aducă la ușă fast food sau mai știu eu ce. Acum noi din ce avem trebuie să ne gospodărim și cum nu avem nimic, mâncăm nuși de cocos momentan. Facem linia asta că e făcută deja și se duce aici și punem aici, știi? Și când te duci, automat se scurge tot acolo. Cerebel, știi? Toate paiele astea. Facă n-aud, că nu-mi plac fazele astea, știi? Care? Astea cu... Păi dar nu de-aia am oprit treaba. Păi da. Păi nu de-aia, că altfel continuăm de atunci. Super, și numai eu cu tine te fac asta. Care-i ție, mă, că n-am ție? Hai să-i strigăm pe toți. Sunt în apă. Dacă toată lumea e la relaxare și la cutare și doar tu vrei să muncești, înseamnă că trebuie să și muncim toți acum. Păi nu măi, noi până acum... Nu mă, e altă poveste. Te referi la ce din apă? Te enerva, că n-ai de ce. Nu mă enerva, Doamne, ferește-te. Îi respect foarte mult și mă bucur că suntem o echipă unită deocamdată și că suntem pe frecvențe înalte, cum îmi place mie să spun, că vedem deasupra problemelor, lipsurilor, micilor cuțitașe date care se dau deja. Nu, eu ți le dau, dar o să vezi că e de pomană. Ce se va opri și tu n-ai rezolvat nimic. Că nu sunt legate, nu sunt... Da, dar până de seară noi am trebuit să punem umăr la umăr toată lumea și să facem, să legăm, că altfel iar. Dacă vine ploaia, ce-am făcut? Dacă vine ploaia, ți-am mai zis de pelerină. Nu o să țină ăsta. Ce crezi că nu ne picură prin asta? O să ne plouă, o să vă văd cu pelerine oricum. Da. O să fie inutil ăsta. E doar așa. E doar așa, să simți Să tu fie că... frumos și drăguț. Da. Dacă picură ușor, Crede-mă. Pentru că voi, unii dintre voi sunteți foarte pretențioși la frig, la mâncare, la cutare. Eu nu cu dorșei și dacă plouă aici dorm. N-am o problemă. Eu am frecat cu toții. Cât să tot freci și să nu iasă nicio flacără? Bă, o lași. Când vezi că nu e flacără, ai frecat și nu se aprinde nicio flacără, nu e treaba acolo de făcut. Deci rămânem fără foc până când nu câștigăm chibrituri.
retrăim practic copilăria, vrând nevrând. Pentru că nu mai suntem legați de tehnologie, nu mai suntem legați de treburile de acasă, de familii, de copii și dintr-o dată am rămas noi înșine cu noi. Și aici începem să ne redescoperim oarecum, să ne dăm seama că de fapt noi în civilizație am pierdut foarte multe lucruri. Foarte multe lucruri pe care noi le apreciam și ne plăceau înainte. De-a lungul zilei, de fapt nu de-a lungul zilei, chiar de dimineață ne-am gândit să mâncăm niște cocos, că de ce nu. Mai apoi undeva pe la prânz tot cocos am zis că o să mâncăm și acum spre seară cred, dacă nu mă înșel, că vom mânca cocos. Doar că Laura a inventat o rețetă nouă și anume să spălăm cocosul în apa mării și devine sărată și e ca și cum ai mânca hamsi. Să te speli, trebuie să speli în mare și ieși cu toată sarea aia pe tine și destul de neplăcut. Să speli singurul tricou pe care îl ai și o să iasă iar cu sare pe el și o să fie exact ca... O să fim cumva ca niște băștinași pe aici, ne mai trebuie 2 arcuri și 3 sulițe și boiți pe față și gata, asta am făcut tot, suntem băștinași.